can run, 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 no baby you can hide. You can run, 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 I'll find your lover. You can run, run, Hi guys. no baby you can fight. You can fight. Hello și bine ați revenit pe YouTube. După cum v-am promis pe Stories, revenim cu un vlog de retrospectivă anului 2021 din punct de vedere al brandului recent lansat Retro Future și un vlog care vorbește și despre zona de business și de finance, despre cum am lansat acest brand și care sunt cele mai importante puncte pe care cred eu ar trebui să le urmăriți atunci când doriți să vă lansați un nou brand. You can run, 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 no baby you can hide. You can run, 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 I'll find your lover. You can run, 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 no baby you can fight. You can run, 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 and I'll follow. You tell your dream about my face. I will follow. You tell you want me, and I'll follow. I'll write your name on every wall. Yeah, I'll follow. You tell you want me, 'cause I need it so much. Ooh, 'cause I need it so much. I need it so much. Ooh, I need. Faci și vlog printre toate lucrurile nebune pe care le avem de făcut? Sigur că da. Pregătim standul Retro Future de la Antoni. Our space, and I was kind of worried about the trees around because obviously we're in the central Cluj. That sounds nice. În primul rând, noi am lansat în anul 2020, un an care a fost marcat de pandemie, însă mi-am dorit foarte mult să lansăm în decembrie 2020 cu trecere spre 2021, tocmai pentru a demonstra că da, astfel de lucruri pot fi făcute chiar și cu un an pandemic. Retro Future a fost un proiect, după cum bine știți, la care am lucrat aproximativ 2, aproape 3 ani înainte de lansare. Am gândit foarte bine zona de branding, am lansat Instagramul mai devreme și din nerăbdarea mea, nu neapărat ca un plan de atac, să spun așa, dar ca acest alter ego online unde am plănuit să adun lumea care este interesată tocmai de ceea ce urma Retro Future să reprezinte, timp în care am postat pe Instagram toată zona asta inspirațională, modă, frumusețe, artă, home and deco și tot ceea ce mie îmi plăcea atât de mult, însă nu puteam neapărat să postez pe profilul meu de Instagram. După cum vă spuneam, am decis să lansăm în decembrie, eram undeva în mijlocul sezonului de sales, pentru că era 18 decembrie și dacă e să stai să calculezi undeva din final de octombrie, început de noiembrie, ar trebui să ai totul pregătit pentru un sezon de vânzări foarte bune în zona de cumpărăturile de Crăciun, dar mi-am dorit mult să începem în 2020. Cum am continuat? În primul rând am început cu o campanie destul de mare. Ne-am dorit să venim așa cu un boom și cu un freshness în piață. Cred că ați văzut peste tot și pe Instagram și în campanie și în invitațiile astea imense, în ziarele pe care le-am avut noi de-a lungul timpului, în toate plecările noastre, pachetele de PR către influencer și așa mai departe, că brandul nostru este embraced by Banca Transilvania. Banca Transilvania a fost și este în continuare prietenul nostru de-a lungul drumului, atât pe plan personal cât și în planul de business, și de asta vreau să vă dau câteva hinturi, să vă spunem cum am managerat noi din punct de vedere finance toată zona de Retro Future și care sunt produsele de banking pe care le-am accesat tocmai prin Banca Transilvania. Unul dintre cele mai importante lucruri, pinpoint-uri în istoria atât de recentă Retro Future este cu siguranță campania de lansare și cred că asta este un lucru foarte important pentru un brand care intră doar acum pe piață, un nou brand, și anume cum lansezi, care este impactul la lansare.
avut acest ziar imens pe care noi l-am păstrat de-a lungul timpului, atât în pachetele de PR pe care le-am trimis către influenceri, atât în invitațiile noastre la diferite evenimente Retrofuture, cât și în profilul de Instagram. Avem acolo prietenii de la BT prezenți mereu alături de noi, pentru că ce este un business fără o bancă în spate până la urmă. Evident, un video bun, poze profesionale și așa mai departe, toată zona de investiție în marketing, influencer marketing, Google Ads și așa mai departe sunt practic motorul de funcționare. Nu contează ce produs extraordinar ai creat, dacă nu ai zona asta de promovare, nu poți spera la niște vânzări foarte bune. Și de asta cred că e foarte important că atunci când vă faceți, uite că este început de an și probabil este cel mai bun moment să vă faceți și bugetul de început de an și așa mai departe, să includeți aici și zona de campanii. Câte campanii voi avea în acest an? Sau dacă sunteți la lansarea brandului, să vă gândiți câte campanii vreau să fac pe an, cât investesc în fiecare campanie, cum facem un cost defalcat pe tot ceea ce înseamnă treaba asta. Evident, îți pregătești un tabel de Excel și așa mai departe și adaugi toate aceste costuri care să-ți dea într-un final bugetul de marketing și de imagine, de social media, de tot ceea ce înseamnă pe tot anul. E foarte important ca acest buget să fie făcut la început de an ca să știi pe ce te poți baza și cât trebuie să vinzi din ceea ce ai produs, evident, preferabil tot, ca să poți să susții toată această zonă de imagine, fără de care, deci zona asta de imagine trebuie privită ca atunci când îți termini casa și ajungi la perdele și alte accesorii, să spunem așa, ți se cam termină bugetul și zici, hai să vedem, nu știu dacă... Dar, de fapt, ăla este elementul care face casa să fie super homey, să spunem. Dar era doar un exemplu foarte simplu prin care vreau să vă spun cât de important este zona asta în care se investesc mulți bani și la început, atunci când ai un business și ai făcut toate produsele și toate cutiile, toate etichetele, poate ai amenajat birou, te-ai organizat cu un alta, îți dai seama că îți rămâne un buget foarte mic sau unul inexistent pentru toată zona asta de promovare, care de fapt este motorul care te ajută să funcționezi mai departe. Ăsta a fost un prim pinpoint, se spune așa, în tot ceea ce am făcut noi cu Retrofuture, după care am avut campanii punctuale, am avut campania de Valentine's Day, am avut campania pentru colecția capsulă Daddy's Girl cu Lulu, pe care am filmat-o și am pozat-o în Barcelona cu Tibi Clench. Am avut toată zona de activări la festivaluri. Cred că e foarte important să fii prezent în cât mai multe evenimente offline. Pe cât de important este prezența în online, pe atât de important este și cea în offline. Și anul trecut am fost la Summerwell și la Untold, cu accent pe ultimul dintre ele care a avut loc în luna septembrie. Am avut acolo un stand, mi-am dorit ca acest stand să însemne un loc de întâlnire în offline pentru toată lumea din comunitatea Retrofuture, dar și un pop-up store. În mod evident a avut și o componentă de sales, dar a avut și o componentă care se leagă foarte tare de ceea ce se întâmplă la festival, adică distracție. Am avut pe cei de la Hip Hop Takeovers care au venit în fiecare seară și au pus muzică. Am avut cabina cu zâmbete, care din nou s-a ocupat de partea asta de entertainment și de a-ți face pur și simplu o amintire de la standul Retrofuture și a fost locul nostru preferat din festival și sperăm că anul viitor să putem face acest stand și mai mare, și mai cool, și mai entertaining pentru voi, poate chiar împreună cu prietenii noștri de la Banca Transilvania. Un alt pinpoint cred că ar fi Fashion Show Retrofuture, care a avut loc la Crama Rasova, la Cernavodă. A fost un eveniment care din nou a implicat destul de multe fonduri și poate că pentru
mulți oameni a fost un semn de întrebare de ce ai face o astfel de investiție într-un prim an de business și revenim tot la partea de imagine, de awareness, de a crea un eveniment dincolo de ceea ce este produsul în sine, de ceea ce au reprezentat produsele Retrofuture în garderobă. Am avut atât experiența din fața, cât și din spatele camerei, făcând ceea ce fac prin prisma jobului, business-ul, să spun așa, în desfășurare. Cred că e foarte important să oferi persoanelor publice și influencerilor o zonă de experiență în tot ceea ce aduci dincolo de produsele pe care le faci. Astfel ne-am gândit să avem mai multe experiențe de genul ăsta. Una dintre ele a fost festivalul Untold cu acel Retrofuture Corner despre care tocmai am vorbit, unde evident am invitat toți oamenii care ne-au fost alături de-a lungul timpului, influenceri, Retrofuture Angels și așa mai departe. La Fashion Show la fel a fost un produs de entertainment, ceva care să te apropie de brand. Revenim cu un alt cadru. Acum avem vreo de And then my heart goes Maza ja ja, maza ja ja, jane halo, pagene kada, jane halo, pagene kada. Drink it up, girl. Drink it up, girl. Maza ja ja, maza ja ja, jane halo, pagene kada, jane halo, pagene kada. Una dintre experiențele pe care le-am avut tot așa cu retro a fost plecarea la cabană, la Ana Carisma Chalet. Acolo am făcut o plecare împreună cu fetele, am adunat o gașcă de influenceri. A fost într-adevăr o mișcare îndrăzneață, să spun așa, și sper să se mai întâmple. Destul de multe fete, cred că am fost vreo 25 de persoane în total, cu tot cu Geta Ungurani, care ca de obicei este în spatele tuturor evenimentelor noastre de succes. Ea ne organizează cu tot ceea ce înseamnă plecări și așa mai departe și am încercat să avem o experiență premium pentru toate fetele. Din nou am trimis PR package-uri, aceste invitații, pe lângă Save the Date-ul digital. Am avut din nou ziarul Retrofuture, în venurile care aduceau fetele de la București și de la Cluj spre Cabană, spre Sibiu. A început ca un Retrofuture Getaway Weekend, care a devenit ulterior, ne-am dat seama că de fapt e în timpul săptămânii și am zis, bă, e foarte, foarte fain și e binevenit să ai o astfel de plecare în timpul săptămânii, pentru că de multe ori ca om de online și cu tot ceea ce facem noi pe internet, nu ai weekenduri și luni la 9 dimineața te ia de bun și reîncep toate lucrurile pe care le-ai de făcut și atunci am putut să avem așa o mică pauză și să ne bucurăm și noi de munte, de cabană. Am făcut cinema indoor, cinema night, fetele și-au ales filmul pe care au vrut să-l vadă, am avut gathering-uri, am avut foc de tabără, am avut și ciubărul, plimbările prin natură. Am avut foarte mult timp liber în care toată lumea a avut vreme să-și facă practic contentul. Pentru că de multe ori ești pe telefon și nu mai ceea ce faci, dai scroll, ești pe Instagram, pe TikTok. Nu, dude, sunt pe net, dar fac content pentru Instagram, pentru Facebook, pentru vlog, pentru blog, pentru YouTube și așa mai departe. Deci sunt foarte multe zone în care acționăm și avem nevoie de timp pentru a crea tot acest content pe care îl vedeți online. Pa! Pa! Bine, dă ideile lui Carla și vedem ce putem să facem. Și să ne pună și o zonă de studio neapărat. Pa! Asta a fost din nou o experiență care trece dincolo de produs și sedimentează brandul în mintea utilizatorului. Nu ține neapărat de produs. Ok, am avut aceste PR package-uri cu Sephora, cu Topline, cu toată gașca noastră de angels de la început care ne-au ajutat în acest business și toți furnizorii noștri care au fost alături de noi încă de la început. Dar ne-am gândit să avem o altfel de experiență pentru toți oamenii de online care ne-au fost aproape de-a lungul timpului. Și exact asta a fost Cabana. De exemplu, ăsta este un tip de eveniment pe care ne-am dorit și ne dorim în continuare să-l facem și în 2022, genul ăsta de plecare, de excursie, dar pe care deocamdată avem o plecare în februarie plănuită cu Geta. E totul on hold, tot datorită bugetului. Practic am mutat anumite lucruri și am prioritizat altele. Zona de inovație, zona de producție. Momentan, uite, de exemplu, se întâmplă alte lucruri care erau un plan mai târziu în planul de business. E foarte important să ai și un plan de business încă de la început. Noi ne gândeam să avem undeva în anul 2 de activitate
un showroom în București, showroom care deservește atât partea de store, de vânzare, și zona de evenimente și office, zonă de birouri efective pentru personalul Retro Future, zona unde te întâlnești, zona de producție și postproducție pentru toată zona de online, de fotografii și producție video, ceea ce înseamnă contentul de fapt. Trebuie să ai un loc de unde să poți să produci toate aceste lucruri. Noi momentan suntem la showroom-ul din Cluj, aici va fi doar zonă de producție și postproducție pentru ceea ce vedeți voi pe YouTube și pe Retro Future. Mai departe, să mă gândesc ce alte evenimente au fost. Am menționat deja campaniile, campania de lansare, campania de Valentine's Day, campania cu Lulu, colecția capsulă din Barcelona, Summerwell, Untold, Fashion Show-ul de la Rasova. Ținem aproape cu toată lumea care ne-a fost de-a lungul timpului alături. Toată lumea implicată, de la modele, la stiliști, hairstiliști, zona de make-up, toți furnizorii și așa mai departe. Cred că e foarte important să menții o relație bună cu toată lumea și să le fii și tu alături în momentele în care ei au nevoie de asta. Johnny Hello, Dini Casa. Two bottles of rum and I became numb. My heart's like a drum. Since when you've been gone and I'm all alone, I couldn't let go. Ride or die, don't know what is a day or night. Got me hooked on a crazy ride. Am I wrong if I feel alright? And then my heart goes Maza jaja, jane halo, pa que ne kada, jane halo, pa que ne kada. Drink it up, girl. Drink it up, girl. Maza jaja, jane halo, pa que ne kada, jane halo, pa que ne kada. Johnny Hello, Dini Casa. Don't know what is a day or night. Am I wrong if I feel alright? Jane halo, pa que ne kada, jane halo, pa que ne kada. Johnny Hello. And then my heart goes Maza jaja,